Și bună seara, dragii mei! Până vă mai logați câțiva, am să întorc camera la zultanitele noastre și apoi, ia uitați, uitați frumoasele noastre bijuterii, zultanitele, piatra care are capacitatea de a schimba 7 culori în funcție de sursa de lumină. Da? Așa că, dragii mei, văd că ne-am adunat, suntem câțiva ochișori, ajungem să întorc camera. Bună seara și bine v-am regăsit, dragii mei, ce faceți, cum sunteți? O întrebare, ce ați făcut astăzi? Eu azi am fost la vot, dragii mei. Așa că am fost ocupată. Bun, dragii mei, pentru cei care nu mă cunosc, mă numesc Gabriela Ciulica și sunt reprezentant al magazinului de bijuterie online The World of Alice Jewelry. Și aveți linkul magazinului fixat în josul paginii. Sub linkul magazinului găsiți un al doilea link cu un video care vă arată pas cu pas cum să achiziționați bijuterii pe site-ul nostru. Da, dragii mei, și mai jos o să găsiți un cod de transport gratis, Port of Free 2412. Deci până în 24 decembrie avem cod de transport gratuit și o să aveți transportul gratis, așa că vă invit să folosiți codul și să vă achiziționați bijuteriile. Apoi, bineînțeles, avem extragerea prin random. Și pentru că în seara asta vine Moș Nicolae, m-am gândit să mai fac, avem extragerea prin random și după aceea am să mai fac încă o extragere pentru un cadou de Moș Nicolae. Bun, dragii mei, acestea fiind spuse, haideți să încep reducerile. O secundă, vă rog. După cum știți, pe toată durata live-ului, reduceri de 50%, reduceri care au pornit în momentul ăsta, aveți 50% reducere, aveți codul de transport gratuit, da? Așa că vă invit să vă distrați. Și pentru început, după cum v-am obișnuit deja, încep cu noutățile. Și la noutăți, dragii mei, am o grămadă de brățări noi și ceva mai am, ceasuri. Ați primit pachetul, doamna Angelica. Bun, mă bucur să le purtați sănătoasă. Ceasuri. Ceasuri cu cuarț, ceasuri cu brățară de styling steel și închizătoare cu magnet, da? Ceasul este un ceas cu cuarț. Am roșu, negru, da, magnet. Brățara este din inox, oțel inoxidabil, inox, da? Și le găsiți în mai multe culori. Ia uitați-le, foarte frumoase culorile, ceasurile foarte, foarte faine și foarte practice, foarte ușor de întreținut. O brățară are 27 de centimetri lungime, ia uitați la ea, deci poate absolut la orice mână se potrivește, se închide cu magnet. Deci e o brățară universală, da? Așa. Și ia uitați ce culori minunate avem la... un pic să le fac așa. Cam multe odată. Să vă zic, ia uitați. Deci avem aici. Să vă spun culorile pe care sunt pe site. Așa. Deci avem purpuriu. Deci este lila, pe urmă albastru, maro, culoarea cafelei, pe site o să-l găsiți de culoare cafe, negru și roșu, un roșu foarte frumos. Brățara este de un roșu spre vișiniu, e foarte faină culoarea. Dragii mei, vă invit să distribuiți
extragere prin random și ca atare, pentru că în noaptea asta vine și Moș Nicolae, doar la cei care au fost cuminți am hotărât, facem extragerea prin random. Cadoul pentru random este aici, nu a intrat în săculețul nostru. Și apoi, după extragerea prin random, mai fac încă o extragere, o să mai am încă un câștigător care o să câștige un cadou de Moș Nicolae, dragii mei. Reducerile sunt 50% reducere, transport gratis, cred că mai mult de atât nu se mai poate. Ciao, ciao, bine ați venit, dragii mei. Pentru cei care nu mă cunosc, Simona, ai ajuns acasă, ești în România, da? Pentru cei care nu mă cunosc, mă numesc Gabriela Ciulica și sunt reprezentant al magazinului de bijuterie online The World of Alice Jewelry și am început, da, vine moșul, cu noutățile. Și noutățile sunt ceasurile care sunt foarte faine, foarte practice, brățară de inox, închizătoare cu magnet, da? Ia uitați! Lungimea brățării, dragii mei, 27 de centimetri, lățimea ei 1,5 cm, ceasul, cadranul, are 3,5 cm diametru, deci nu este un ceas mic. Ia să-l pun eu la mână, ia uitați. Foarte ușor, foarte practic, da? Arată super fain, este un ceas cu cuarț, așa că, dragii mei, prețul este de 25 de euro. Așa că, dragii mei, distribuirile participă la extragerea prin random, după cum știți, văd că scrie lumea distribuit. Domnul Ciulică este aici, vă salută. Salut. Și se ocupă de toate distribuirile ca să fie în random. Așa că totul merge ca la carte, dragii mei. Haideți să începem și să vă prezint și brățările. Brățările, n-am să stau foarte mult pe ele, dumneavoastră intrați pe site, le vedeți. Avem o grămadă de modele noi, da? Multe, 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 una mai faină ca elalta. Prețul este de 35 de euro. Sunt vreo două care sunt mai mari și mult mai grele și alea sunt la 50, da? Dar, în general, vă arăt un pic modelele, lungime între 18,5 și 21 de centimetri lungime, da? Eu vi le arăt așa un pic doar modelul și dumneavoastră, ca să nu pierd foarte mult timp să vă pot prezenta, dragii mei. Pe lângă pregătiri vă urmăresc, da! Vine Crăciunul, toată lumea pregătește, prăjituri, cozonaci. Dragii mei, avem și doamnă care ne face cozonaci. Doamna Susan este aici, ea ne face cozonaci la comandă. Deci, contactați-o dacă aveți nevoie de cozonaci sau de prăjituri pentru Crăciun. Eu deja mi-am dat comanda. Da, doamna Susan, bucătăriasa noastră. Așa că ia uitați, dragilor, ați văzut argintii aurii. Sunt o grămadă, nu sunt peste 20 de modele de brățări noi. Care doriți brățară, vă invit să intrați pe site. Dacă nu vă descurcați, dragii mei, să intrați pe site, atunci scrieți-mi ajutor și după live eu vă ajut. Dar mi-a scris foarte multe doamne astăzi că vor să vadă inel cu zultanit pentru toată ziua. Așa să fie, inel cu zultanit pentru toată ziua. Da, sunt brățări și de bărbați. Dacă vă uitați pe site o să vedeți brățări la 21 de centimetri. O și scrie la ele universale. Și o să vedeți la 21 de centimetri. Da, nu viu acasă, Simona, plecarea mea în România s-a anulat. Rămân aici, Mediașul e în carantină, în Mediaș e balamucul mare cu coronavirus, nu-mi expun copiii și atunci rămân în Germania de sărbători. Da. Și haideți să începem cu inele de toată ziua. Ia uitați. Un inel din argint 925.
Uitați, doamna Susan, lumea vrea informații, așa că, doamna Susan, aveți de lucru. Argint 925. Numai un pic să deschid, să găsesc inelul. E un inel, de data asta e un inel mai masiv, da? Chiar este de toată ziua, poți să și muncești cu el. Ia să vedem, să-l găsesc, să vă dau detalii. Și e foarte frumos inelul. Poate să fie și de toată ziua și poate fi și de gală și de orice. E super. Ia uitați-l, înălțimea lui. După cum vedeți, are și țirconia de jur împrejur câte o piatră. E wow! Inelul nostru, dragii mei, îl găsiți în mai multe mărimi. Serios? Că eu aici nu-l văd decât unul singur. Ia să văd ce mai este pe aici. Nu se poate. Aici îmi scrie că l-am în toate mărimile și eu am în cutie decât unul. Ia să vedem ce e aici. Ce e în casa asta. Ceva nu e clar. Da. Inelul este mărimea, ia să văd eu ce mărime este. Este mărimea 57, dragii mei. Inelul mărimea 57. Capul inelului 2,2 pe 2 cm. Cântărește 7,5 grame și poate fi achiziționat în momentul ăsta pentru 60 de euro. Numai un pic să șterg numerele astea care nu, că el e singur. Bun. Și trecem mai departe. Și haideți să vă arăt ineluțe micuțe. Inel mic, argint 925, cu o țirconia micuță. Ia uitați. Acum mă uit și vă zic și prețul, să văd un pic, că nu știu din cap, sunt prea multe ca să țin minte. Uite la aici, inelul nostru, dragii mei, 35 de euro. Inelul găsiți în mărimile 51, 57, 3,3 grame și poate fi achiziționat pentru 35 de euro. Și trecem mai departe. Să vă arăt inele cu două pietri. Astea chiar sunt inele de toată ziua. Le găsiți ovale. Apoi dreptunghiulare, da? Și mi se pare că este și lacrimă, dar nu sunt sigură, numai un pic să văd. Nu, nu este. Ineluțele noastre, dragii mei. Să văd unde sunt. Ia uite-le aici. Inelul. Găsiți, este mărimea 54, 55. Cântărește 3,1 grame și poate fi achiziționat în momentul ăsta pentru numai un pic. Aici era 100 de euro, acum este 40 de euro. Și intrați pe site, găsiți și dreptunghiular, da? La fel, și vreau să vă prezint un inel mai deosebit, un picuț. Ia uitați-l. Am un inel pătrat. De ce să-mi fie rușine dacă eu sunt în Germania? În ce ați vrea să vândă ron? În euro sunt, pentru că
Toate batog. Ce înseamnă batog? Toate neuro și batog. Ce înseamnă batog, Gabriela Gardoș? Aș dori foarte mult o pereche de cercei, cum sunt ai dumneavoastră, aminer și brățară cu perlă pe alb și îmi lipsesc cercei. Vă mulțumesc anticipat. Sigur că da, doamnă dragă! Maria Vătafu, cu mare drag. Cercei costă 25 de euro, am să vi prezint. Sunt cercei cu perle Swarovski. Doamne ajută să vie la toată lumea cu gând bun, doamna Maria Vătafu, să-mi cereți prietenia și după live mă întorc la dumneavoastră și vă ajut. Da? Vă cer prietenia acolo, să-mi dați, vă rog, acceptul ca să vă pot contacta, să vă ajut să vă achiziționați cercei doriți. Inelul nostru, dragii mei. Numai un pic să-l și găsesc, să vă arăt o chestie la inelul ăsta. Ia uitați. Aici zici că e rupt, da? Nu este. Așa este lucrătura lui, așa este el făcut. E deosebit. Vedeți? Aici are două. Și aici are două, doar că de aici vine și merge roată și aici nu are picior. Da? No, să-l și găsesc, să vă dau și detalii despre el, dragii mei. Un moment, vă rog, l-am găsit. Inelul nostru, dragilor, e frumos. Ia uitați. Dragii mei, inelul nostru este mărimea 60, deci avem un inel mare. De ce nu mă poți distribui, Oana? Capul inelului 1,5 cm pe 1,2, cântărește 3,5 grame și poate fi achiziționat în momentul ăsta pentru 45 de euro. Da, dar nu e rupt, așa e el, așa este. Așa e modelul, e foarte fain. Da, fac livrări în toată lumea, dragii mei. Intrați, cumpărați bijuteria fără frică, ajunge la dumneavoastră, noi livrăm bijuterii în toată lumea, da? Și dați-mi voie să trec mai departe la inele ceva mai mărișoare. A, nu, stați că n-am terminat, stați să vă mai arăt. Să vă mai arăt ceva inele de toată ziua, să zic așa, cum mi s-a cerut. Și haideți să vă arăt ceva foarte fain. Inel în formă de lacrimă. Foarte frumos inelul. Mă uit să-l găsesc, să vă dau detalii. Ia uitați-l. Inelul ăsta e vis. Inelul nostru, dragii mei, îl găsiți în mărimile 58, 59 și 60. Da? Lacrimă. Capul inelului, dragii mei, 1,9 cm pe 1,5, cântărește 4,6 grame și poate fi achiziționat pentru 60 de euro în momentul ăsta. Ia uitați-l. Foarte frumos, da? Pentru degetele mari
Ok, avem și mai mărișoare. Haideți să vă mai arăt și am inel 61. Să vă arăt și inelul 61. Un pic să-l găsesc. Mai mare, da? Că m-a întrebat cineva. 61, 62. Ramona, ți-am făcut pachetul, dar n-am mai reușit să-l pun azi la poștă. Pleacă luni dimineață la primă oră. Doamna Gabriela, ce șarmă mai aveți? Am nevoie de o brățărică pentru nou născut, are 2 luni. A, da, Ramona, ți arăt. Mai am șarmuri de aur de 14 carate, 2 inimi, mi se pare. Nu știu exact, dar mă uit și văd. Da, Oana, ai scris că nu poți să distribui. Soțul meu te-a trecut la distribuiți la random, fără probleme. Asta se întâmplă. Da? Bun. Inelul nostru, dragii mei. Stai liniștită că nu e nicio problemă, Ramona. Arăt imediat și ți arăt acolo. Inelul găsiți în mărimile 61, 54. Capul inelului, dragii mei. 2 cm pe 1,5, cântărește 4,1 grame și poate fi achiziționat pentru 60 de euro. Mărimea 51? Să mă uit, nu știu dacă am 51, știu doar că dacă căutați pe site găsiți că am o grămadă de inele mici, da? Hai să mă uit să văd. Și acum o să trec, dragii mei, la inele mari. Mai mari, așa, care deja nu mai sunt chiar de toată ziua. Că ziceți de mărimea 51, uite-l. Inel cu zultanit, mărimea 51, 35 de euro. La un deget așa mic, un inel așa mic. Da? Bun. Dragii mei, vă invit să intrați pe linkul magazinului www.theworldofalicejeverly. Sub linkul magazinului găsiți un al doilea link cu un video care vă arată pas cu pas cum să achiziționați bijuterii de pe site-ul nostru. Și acolo sunteți, când vizionați videoul, sunteți direct în YouTube. Dragii mei, vă invit să vă abonați la canalul nostru de YouTube. Am nevoie de 1000 de abonați ca să pot fi instant live și pe Facebook și pe YouTube. Vă mulțumesc pentru ajutor și sub linkul cu video o să aveți codul de transport gratuit, da? Codul este Porto Free 2412. Asta înseamnă că până în data de 24 decembrie avem transport gratis dacă folosiți doar codul. Bun. Distribuiți, dragii mei. Ramona, îmi puneți brățărică din aceea cu șan de aur, ață roșie, doar că pentru bebeluși, știți dumneavoastră. Da, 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 sigur că da, Ramona. Păi să știi că de-aia nu pleca nici pachetul Baxaman, pur și simplu azi n-am reușit să ajung la poștă cu el. Cercei lacrimă ca și inel aveți? Da, am. Am ceva, acum vă arăt inele și pe urmă vă arăt și cercei. Super, mulțumesc, doamna Ioana, dragii mei, vă invit pe toți să vă abonați, am nevoie de abonați. Mulțumesc că mă ajutați. Pentru că în momentul în care o să fiu live și pe Facebook și pe YouTube, live-urile nu se mai pierd, am multe cliente care lucrează și vor să vadă ce se întâmplă, ce mai nou și le pierd. Da? Dacă sunt pe YouTube, se duc, își văd video și nu mai au nicio problemă. Da, suntem în Germania. Nu-i nimic, Oana, stai liniștită, te-am trecut, soțul meu te-a trecut acolo la random, ești la extragere fără probleme, da? Și, dragii mei, haideți să vă prezint niște inele mai mărișoare acum, ce-au fost de toată ziua, în general, în mare, așa, v-am arătat.
Și acum trecem la inele mai de gală, să zic, da? Argint 925, aurit. Inelul nostru, dragii mei, 3,5 cm pe 2. Inelul găsiți în mărimile 57, 58, 59 și poate fi achiziționat pentru 60 de euro în momentul acesta. Trecem mai departe și am inel lacrimă din inel aurit, foarte frumos. Asta vi l-am arătat ieri, mi se pare. Argint 125, inelul nostru, dragii mei. Îl găsiți în mărimile 58-59. Capul inelului 1,5 cm pe 1 cm, cântărește 4,5 grame și poate fi achiziționat în momentul ăsta pentru 60 de euro. Trecem și mai departe. Inel mare puteți să-mi puneți deoparte? Sigur că da, doamna Pavalache. Ce mărime vreți? Dacă îmi zice și ce mărime, cu mare drag. Și am aici 1,61. Haideți să vi-l arăt. Ia uitați, doamna Pavalache, dacă vă place, mare. Da, doamna Gălbează, linkul magazinului îl găsiți în josul paginii www.theworldofalice.Jewelry. Este linkul magazinului. Vă invit să intrați pe link. Dacă nu vă descurcați, scrieți ajutor și după live mă întorc la dumneavoastră și vă ajut să vă achiziționați bijuteria dorită. Doamna Pavalache, uite aici l-am pe deget, e 61 și mi-e și mare, cred că e și mai mare de 61. E 61 jumate, deci e perfect pentru 61-62. Uite, dacă îți place inelul, îți place? E foarte fain, ui la el. Are o zultanită mare și 6 zultanite mai mici. Dați-mi voie să-l caut și să vă dau detalii. Inelul nostru, mărimea 61, este și singur, să știi. A, cu piatră lunguiață, si? Aha, ăla dinainte. Da, păi mă uit să văd dacă este, cu mare drag. Inelul nostru, 3 cm. Da, am și simplu. 3 cm pe 2,1, cântărește 10,1 grame și poate fi achiziționat pentru 60 de euro în momentul ăsta. Și ia să-i caut la doamna Pavalache. Nu, doamna Silvia, nu am primit. Aștept că n-am primit încă pachetul și vorbim noi mâine, doamna Silvia. Că este o problemă. Vă sun mâine și discutăm, bine? Cinci, 8, 5, 9. ...59. Să știi că așa mai mare de 60... Nu, am 59, am cel mai mare. Da, cum să nu? Păi m-am dus înapoi. M-am dus înapoi, nu mă lazi așa ușor. Haideți să vedem altul lunguieț pentru doamna Pavalache. Ia uite. Îți place? Ăsta e 60. Sigur că da, cu mare drag. Da, am votat, da. Cum? Am pus acolo la poveste ștampila. Mărimea 58. Inelul nostru, dragii mei.
Este mărimea 59, 4 cm lungime, 1,8 lățime, cântărește 9,2 grame și poate fi achiziționat pentru 75 de euro. Și trecem mai departe. Mărimea 61, doamna Păvălache, ăsta este mai lunguiel și 61, la modelul ăla nu am, uite ăsta am. 61 și ăsta e foarte fain, ui la el. Argint 925 cu zirconia și zultanit. Un pic să-l găsesc. Inelul nostru, dragii mei. Unde-i, unde-i? Nu-l găsesc acum. Cam așa pățesc totdeauna. Când caut ceva, am să încerc, doar că sunt aici pe live și după live stau iară cu clienții și mă apucă 1-2 noapte aici. Doamna Silvia. Da, nu găsesc inelul. Inelul nostru, dragii mei, este mărimea 60. Nu sunt de aur, sunt din argint 925, aurit și cu zultanit. Capul inelului, dragii mei. – 4 cm lungime, pe 2 cm lățime, poate fi achiziționat pentru 75 de euro. 18 este 59. Bun, și am cam încheiat. Haideți să arăt câțiva cercei la clientele mele care mi-au cerut inele simple. Și am să vă arăt câteva inele. Nu mai arăt inele, vă arăt cercei. Vă arăt cercei la care să vă găsiți și inele la fel, da? Ia să vedem. Cercei care am pe stativ, care am pe suport, ia uitați. Ați văzut, este și inel la el, da? Cercei noștri, dragii mei, închizătoare cu leather bag, ia uitați-o. Să-l pun ăla? Bine. Da. Inelul nostru, cercei noștri, 5 cm lungime, 1,8 lățimea. Cântăresc 14,5 grame și pot fi achiziționați pentru 75 de euro, da? Punem ăsta și scriem Păvălache, te rog să nu uit, bine? Bun. Deci v-am arătat așa. Pe urmă, să vă mai arăt cercei la care găsiți inel. Deci, v-am arătat inel lacrimă. Ia uitați cercei. Simpluți, drăguți, argint 925, formă de lacrimă, închizătoare cu leather bag la ei. Și să știți că este și lănțișor. Puteți să faceți set liniștiți. Cerceii noștri, dragii mei. Numai un pic să-i găsesc. Cerceii noștri, 3,2 cm lungime. Epuizat? Stai să văd. Nu este epuizat. Scrie aici pe stand la ăștia. La care?
Ăștia sunt pe site. E ultima pereche, nu e epuizat. Este doar o pereche. Da, e o pereche acolo și e ultima, da. Chiar așa este. Și pot fi achiziționați pentru 60 de euro. Se vede la profilul dumneavoastră, apare distribuitor. Doamna Mariana Cârstea. Deci v-am arătat așa. Pe urmă mai am altă lacrimă mai impunătoare de data asta, la care găsiți și inel și cercei. Nu-i aduceți-vă curiozitate și vedeți cât costă cel puțin dublul. Așa este, doamna Suzan. Lacrimă, argint, 925. Cerceii noștri, dragii mei. Sigur că da. Vreți cercei? Cercei la fel cu inelul. Să vedem dacă găsesc, doamna Pavalache, da? Cerceii noștri, dragii mei, 3,5 pe 1 cm, cântăresc 7,2 grame. Da, sigur că da, doamna Silvia, după ce termin, da? Și pot fi achiziționați pentru 60 de euro, bine? Păi foarte mare problemă nu este decât că o plecat coletul fără inelul dumneavoastră. Pentru că trebuia să mai aștept încă o săptămână, inelul face la comandă și nu a fost gata. Și nu pot să n-am putut să mai aștept. Asta e singura problemă, altă problemă nu e. O să puie, când îți gata cerceii, o să puie colet extra pentru ei, cu cerceii. Pardon. Hai că m-a căușat de tot cu cerceii. Și haideți să vă arăt cercei simpli, dragii mei. Ia uitați. Cercei pentru fetițe, foarte mici, foarte drăguți. Argint, 925. Cerceii noștri. ,5 cm lungime pe 1 cm lățime, 4 grame și pot fi achiziționați pentru 30 de euro. Și trecem mai departe. Da, și ce mi-ați mai spus? Cercei cu perlă. Ajunge, dragii mei, dacă vă uitați pe site. Ați trimis coletul? Oh, da, sigur că da. Atunci l-am trimis, doamna Pavalache. Trebuie să socotiți o țără normal, ele vin foarte repede. Ați înțeles, doamna Silvia. Bun, mă bucur că ați auzit mesajul. Trebuie să aveți un pic de răbdare, dragii mei. Poșta spune foarte clar, coletele au 3-4 zile întârziere, da? Se poate, se poate, Oana. Ok, și acum cerceii Swarovski. Și dacă vreți să vedeți și altceva. Aha, da, Ramona. Am văzut. Mi-a ajuns ceasul. Mulțumesc de să-l por sănătoasă, Alexandra. Ferească, ce prețuri, ce prețuri, ce prețuri. Bun, și trecem la cerceii Swarovski, dragii mei. Dacă te rog, îmi pui o tortiță la albi.
pune repede una să pot să-l prezint. Egal de care, alb, galben. O tortiță de care vrei. Și am să vă arăt câteva culori de la cercei cu perlă Swarovski. Albă, punem, perlă albă. Culoarea verde scarabuș, da? Tortițele, dragii mei, numai un pic să opresc lampa ca să vedeți culorile mai clare. Tortița aurie, argint 125 placat cu aur de 18 carate. Am trimis acum în privat un set de argint, am căutat mult tineri să fie mare, soacră mea este așa ca și dumneavoastră. Da, draga mea, ok. Deci, verde, albu, uitați doamna, albu. Perechea dumneavoastră de cercei este gata, acum le-am și făcut, da? Argint 925 cu perle Swarovski. La alegere dumneavoastră puteți avea tortița argintie sau tortița aurie, care este argint placat cu aur de 18 carate, care sunt perle Swarovski, da? Ok. Da, păi am făcut comanda. Pe urmă, lavandă, o lavandă albastră, dragii mei, cercei îi găsiți 18 culori, deci nici nu știu pe care să vă arăt mai repede, da? Simona Popa, a mea, comanda sau ce? Dragii mei, comenzile, toate care au fost, toate sunt făcute. Care s-au făcut astăzi, astăzi au făcut comandă, astăzi n-am făcut comanda, o facem mâine și pleacă abia luni, da? Nu, transportul este gratis. Dacă băgați codul de transport gratuit, care îl găsiți în josul paginii, dragii mei, până avem transportul cu codul de transport gratis, aveți transport gratuit până pe data de 24 decembrie, e valabil contul de transport gratis, da? Și trecem mai departe, v-am arătat cerceii cu perlele Swarovski, i-am arătat, i-am prezentat în fiecare seară, da? Vă invit să intrați pe site, să vedeți acolo și am să trec mai departe cu șarmuri de aur pentru brățări reglabile cu șnur. Între timp am să vă las cu minunatele zultanite. Da, mi-am pregătit ghetuțele, dar că moșul ăsta, dacă nu vine, eu îl trag de barbă. Și, dragii mei, m-am întors, haideți să vedem șarmurile aur de 14 carate pentru brățări reglabile. Să vedem ce mai am pe aici, că nu mai prea am nici șarmuri și mai am aici cătușele pentru brățări reglabile, bărbați, da, este 65 de euro. Vine, vine moșul. Moșul pe vine deja, ce să mai, na? Pe urmă, mai am o inimioară, una simplă. Lucia Emilia.
Cercei care mă interesează poezii sunt în dreapta alături de colierul de argint. Nu au partea de sus, doar piatra. Colierul de argint. Puteți să-mi trimiteți o poză în privat să văd despre ce e vorba? Da, argint 925. Pardon, șarmul. Era vorba de cercei care mi-a scris doamna, mă scuzați. Inimioară pentru bebeluși. Aur 14 carate și costă 25 de euro. Pe urmă mai am inimioară dublă și mai am cruce, dragii mei. Ia uitați, cruce orizontală. Brățară, deci brățările așa funcționează, da? Sunt brățări cu șnur, sunt brățări reglabile. Crucile. Un pic să mă uit. Mai avem și cruce orizontale, cum am spus, da? €25 și mai am inimioară dublă. Numai să văd dacă da, este. Ia uitați-o. Sunt două inimi. Aur 14 carate. La fel vine și el făcut pentru bebeluș, da? Ramona, de care îți fac? Îți fac de asta, da? Sigur că da, Dorina. Nu pot să trimit. Atunci, Lucia, Emilia, scrie-mi acolo ajutor și după live mă întorc la tine și te descurc, bine? Numai scrie-mi ajutor ca să știu și eu la cine să sun, că altfel nu mă descurc, nu mai știu la cine să sun și la cine nu. Și inimioarele duble, tot așa, dragii mei, 25 de euro. Le putem face cu șnur roșu, negru, la copii clar vine șnur roșu, ca să nu se deoache. Da, da, Ramona, inimioară dublă roșie, așa să fie. Bun. Și acestea fiind spuse, trecem mai departe, dragii mei, și spuneți-mi dacă doriți să mai vedeți altceva decât vă prezint eu. Vă invit să mă anunțați, dacă nu, trecem la cercei. Cineva vrea să vadă cercei rotițe. Roți, și așa că haideți să trecem la cercei. Aveți dreptate, la 25 de euro, corect. Bun. Și, dragii mei, cercei mari, cercei rotunzi. Ia uitați, argint 925, roze. Numai un pic să-i și găsesc, să vă dau detalii. Ultima pereche, cercei cu închizătoare cu filet, da? Bine, Ramona. Cercei noștri, dragii mei, 7 cm pe 5,5. Ultima pereche sunt roze, argint 925, cântăresc 28,1 grame. Și pot fi achiziționați pentru 30 de euro în momentul ăsta. Și trecem mai departe la cercei rotițe.
Și haideți să vă prezint niște rotițe care de fapt sunt roți. Mai am două culori, auriu și roze, cercei mari, foarte fain. Ia uitați, argint 925, închizătoare cu filet la ei, da, se vede. Cercei noștri, dragii mei, diametru 7 cm, lățimea, nu, un pic să-i găsesc să văd exact ce și cum. Lățimea lor, dragii mei, 5,5 mm, cântăresc 19 grame și pot fi achiziționați pentru 25 de euro. Și trecem mai departe. Nu este comandă minimă. Puteți comanda de 5 euro și să stați în România și aveți transport gratis, așa că fără frică. Da, dar asta se întâmplă până de Crăciun, doar că e luna cadourilor. Haideți! Și cercei nu sunt roți, sunt aproape roți. Ia uitați ce minunați! Negri, în degradé, cu roșu, foarte fain. Argint 925. Cerceii noștri, dragilor, un pic să-i găsesc. Unde-s? Uite că nu-i văd acum cercei ăștia. Da, i-am găsit. Cercei noștri, dragii mei, închizătoare cu filet, da. Diametrul lor 4,7 cm, lățimea 0,6 mm, cântăresc 16,2 grame și pot fi achiziționați pentru 30 de euro în momentul ăsta. Foarte fain. Da. N-au sclipici, au pietri, zirconia de calitate A+++, care sclipesc ca sclipiciu, dar nu e sclipici, e zirconia de super calitate. O zirconia de calitate superioară așa arată. Bun. Și trecem mai departe, dragii mei. Haideți să vă arăt o pereche de cercei din argint negru, de data asta. Cadourile le vedeți la extragere. Uite că un cercel mi-a căzut o piatră. Ups, acum s-a văzut, îl punem deoparte. Și trecem la alții, o pereche de cercei e defecți, a căzut o piatră. Cât costă 3 perechi de cercei cu perle? 75 de euro. Da. Ia să mă uit să văd dacă mai am vreo piatră căzută sau așa, să controlez. Cercei argint 925, rotițe cu închizătoare automată, da? Închizătoare cu buton automată. Avem zirconia baghetă la ei, da?
cercei noștri, dragii mei. Ia uitați, închizătoare automată cu buton, da? Cercei noștri, 3,5 cm diametru, lățimea lor 5 mm, cântărești 15,4 grame și pot fi achiziționați pentru 30 de euro în momentul ăsta, dragii mei. Foarte frumos, da, așa este, sunt minunați. Și mă opresc aici în seara asta, dragii mei. Da, am spus. Maria Popa, 3 perechi de cercei cu perle, costă 75 de euro. Ionela Gache, cadourile, nici eu nu știu ce sunt în cadouri. Acum, după extragere, deschidem cadou și vedem ce este în el. Ok? E luna cadourilor și e surpriză. Deci dacă desfac cadou dinainte, nu mai este surpriză, da? Foarte frumos, bățin. Mă bucur că vă place. Trecem mai departe, dragii mei, să pun cutiile, să ne pregătim pentru extragerea prin random, să vedem cine câștigă cadoul. La extragerea prin random este în cutiuța asta și apoi mai facem o a doua extragere în seara asta, un cadou de la Moș Nicolae. Să vedem cum e moșul ăsta de darnic. Haideți să vedem. Pune și mie asta, te rog. Da, dragii mei. Și haideți, numai un pic, să mă dau aproape. Am să întorc camera. Multă baftă tuturor vă urez, dragii mei. Și câștigătoarea sau câștigătorul la extragerea prin random din această seară este... Multă baftă. Este Elena Susan. Felicitări, doamna Elena. Wow! Elena Susan. Și câștigătorul din partea lui Moș Nicolae din această seară este... Baftă, Angelica Alec. Angelica Alec. Bun, haideți, dragii mei, acum că știm câștigătorii, haideți să vedem cadou, da? Bun, și să vedem. Doamna Susan, ești? Cadou dumneavoastră este... O brățară reglabilă, argint 925 cu zirconia, da? O brățară foarte faină, cadou la extragerea prin random pentru doamna Elena Susan, Angelica Alec. Aveți și dumneavoastră un cadou de la Moș Crăciun, ia să vedem. De la Moș Nicolae, ups, mă corectează soțul. Wow! Aveți o cutie muzicală pentru un copil drăguț. Eu n-am mai tras-o, trebuie trasă, o trageți și funcționează. Cadou dumneavoastră. Felicitări tuturor, dragii mei! Angela Burdujanu, da, desfăm, te rog, telefonul și uite, doamna Angela Burdujanu scrie și să sun, haideți. Dragii mei, acestea fiind spuse, vă mulțumesc, vă aștept din nou mâine seară, ora 21, ora Germaniei, da? Și mâine seară avem din nou extragere prin random. Vă pup și vă doresc o noapte liniștită. Pe mâine, dragii mei!